Te trezești deci noaptea între orele 1 și 3? Nu e doar o întâmplare. Această perioadă a nopții este guvernată de energia ficatului. Iar când această energie este dezechilibrată, somnul este adesea întrerupt. Dezechilibrul apare frecvent din cauza stresului constant în care trăiești, care duce la emoții precum furie, frustrare, iritabilitate și lipsă de răbdare. Corpul tău rămâne tensionat și nu se poate relaxa complet, chiar dacă ai nevoie de somn. Vestea bună este că poți face ceva pentru a schimba asta. Îți poți echilibra momentele de stres și tensiune cu momente de relaxare și activități care îți aduc bucurie. Poate fi vorba de o plimbare scurtă, o conversație plăcută, un hobby care te încarcă sau câteva minute de liniște în care îți permiți doar să respiri. Așa îți dai șansa să previi pentru a nu fi nevoită să tratezi mai târziu.